Bună, dragilor! Astăzi o să vă învăț cea mai bună rețetă de clătite americani. Mami mi-o face mereu și îmi place foarte mult și vreau să împărtășesc și cu voi. Pentru început, vă trebuie 200 de grame de sana. Aceasta este sana, noi pe aceasta o folosim. Un ou, o cană și jumătate de făină, un plic de zahăr vanilat, o linguriță de praf de copt și jumătate de linguriță de bicarbonat de sodiu, un praf de sare și 200 de grame de unt topit. Rectific, 20 de grame de unt topit. Deci, hai să ne apucăm. Pentru început vom pune toate ingredientele lichide în bol. Sana întâi, zahărul vanilat, îl punem și pe acesta, oul, untul topit și vanilia. Amestecăm bine de tot și apoi hop și cu ingredientele uscate. Dacă este prea gros aluatul, mai puneți puțin lapte. Dacă este prea subțire, puțină făină. Uite, cam așa ar trebui să arate textura lui și așa ar trebui să arate. Acum are nevoie să stea 5-6 minute liniștit și după aceea ne apucăm de prăjit clătitele. Deci eu am făcut deja câteva clătite ca să testez cum funcționează și acum o să vă arăt și vouă cum se fac. Deci întâi luați polonicul și vasul, îl puneți deasupra tigăi. Ops! Am uitat de ulei. Întâi dați cu două spray-uri de ulei. Așa. Luați polonicul și îl turnați fix în mijloc. O lăsați să se prăjească până când are foarte multe bule pe ea și marginile parcă sunt un pic făcute. După aceea o întoarceți și după ce se face și pe partea aceea, o puneți pe farfurie. La asta mă refeream când ziceam de bule și acum este făcut și pe margini și acum trebuie să o întoarcem. Așa. Hihi. N-am mai avut răbdare să fie toate gata, sunt foarte curioasă cum e gustul. Voi puteți să-l mâncați cu ce vreți, eu prefer siropul de arțar. Hihi, hai să le încercăm! Wow, ce mult curge! Ce bine arată! Yummy! Tăiem o bucată. Iai! Mamă! E atât de bun! Cele mai bune clătite ever! Pupiți! Sper că vă ajută rețeta!